Hei, salutare la toți, voi sunteți pe contul meu de YouTube. Astăzi fac și un clip. Ne jucăm Brawl Stars și Blogmango. Două meciuri de Brawl Stars pe contul, cred că al meu sau nu știu, văd eu pe ce cont. Și un meci de B2. Combinăm Brawl Stars și cu Blogmango. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Contul meu secundar că îl dau la giveaway. Nu uitați să scrieți acolo în comentarii dacă vreți acest cont la giveaway. Dați puțin. Oare-și joacă băiatul ăsta pe contul meu? Cream că joacă cu un prieten că e un prieten de-al meu care stă pe contul meu. Dacă vreți să intrați și voi în clubul ăsta care sunt eu, bine, ăsta e contul care dă la giveaway, ăsta e contul meu care le-am tras pe lui ăștia, că am luat telefonul lui verișor meu și m-am făcut pe mine președinte. Și acum să ne conectăm pe alte conturi. Așa, în fine, scuzați-mă. M-am jucat cu acest băiat. Sunt în clubul lui. Vreți mai intra cineva? Stai să zic dacă vrea să ne jucăm. Fac un video. Să zic, cred că fac un video. Așa, pun puțină pauză, vorbim noi, după aceea o să ne jucăm cu el. Acum hai să vă arăt că a zis că se joacă pe contul mic, să vă arăt că este cel mai mare, gen a strâns cel mai multe puncte în Premier Season. El și-a cumpărat skin pe Crab, cred. What the fuck, era în global. Era pe aici, stați puțin, că nu știu ce, tot am lag la telefon. What the fuck? Ok, are lag. Din greșeală nu am dat pe România. Ups, sorry. A strâns cel mai multe puncte din România la ăsta, cum se numește, la... Nu știu exact, gen și acum, dar și a avut cel mai multe dintre astea. Uite, vrea să ne jucăm. Asta e contul lui mic, mi-a zis. Asta e contul lui mic. Așa. Dăm și un meci două cu el. După aceea ne punem să ne jucăm un meci de Blogmango. Nu, hai. Ce vrea să scrie, oare? Ok. Să intrați acolo, bine, în clubul ăsta, vă rog eu mult. Vă rog, intrați în acest club. Please. E destul de șmecher clubul. Puteți vă juca și cu el dacă vreți, nu obligatoriu. Noi deja ne-am prietenit, ce să mai. Hai să dăm un meci. Start.
Dăm și un match la Duo Showdown. Cred că am mai multe unuri la 3v3 decât la Duo, că nu prea... Da, recunosc joc. Înainte jucam mega mult. Duo, n-am de ce să mă plâng. What the fuck? Da, în fine. Ok, cred că e și în loc global, cred. Și dacă vrei să vorbim și cu... Dacă vrei să ne jucăm și cu Focus Star sau ceva gen. Hai, mai te învârți tu acolo. Mamă, dar mi-e frică să mă duc la apropiere. Ups! Sorry! Stai că mă duc aproape de el. What the fuck? Da, asta e pro player. Oh, fuck, a luat sucul, fuck you. De stai că vine acum și dau hit ăsta de naiba. Să nu uitați că la 50 de abonați fac giveaway. What the fuck, câte dintre ale are 7. PowerPoints. Mamă. Te face asta lapte. Te face. Oricum, dacă ai ceva, poți să sar normal. De ce nu? Ups! Sorry. Oh, fuck! Locul 3. Măcar un trofeu. Am și că 2 meciuri. Haide, măcar câte. Să nu ce cărți are. Wow, are Sandy. Wow. Ready. Oh, fuck. Net prost. Ce bine că nu joc la solo. Ups, cred că mor. Ups, cred că fac buba. Jur. 100% e cineva acolo. Ce am zis? Fuck, m-a nimerit. Bă, dar cum nu l-a nimerit, bă? Deci a dat cu hitul în el și nu l-a nimerit. What the fuck? Nu pot să cred chestia asta. Bă. Uf, ce rău îmi pare că nu joc cu Piper să-i dau și cum dă și ea în mine. Ca proastă, adică. Nu-mi pasă punctul. Ce noroc pe mine. Bă, da, mai are noroc pe mine. Oh, fuck. În fine, eram aproape să mor, ce să mai... Ce nab a fost asta aici, la faza aia. Să vezi ce nab sunt eu la faza asta, cum pe bune, bă. What the fuck, bro? What the fuck? Am sucul și mi-e frică de nimic. Da, mi-e frică. De această carte care o cred proastă, dar nu e deloc. Sorry. Nu! Încă un hit mai dă și la omor. Hai că știu că poți. Știu! Și mă respawnez? Da. Chestie nenorocită ce ești tu acolo. Nu! Da, mai bine fugi. Oh,
locul 3. Știu că 0 trofee, dar în fine... Stai să scriu ceva. Da? Acum nu o să mai mișcăm, să ne jucăm un meci de Blockman Go. Mersi. Mersi. În fine, cel mai prim club aici. În fine, haide să dăm noi un meci de Blockman Go. Go. Pun puțină pauză, revin repede. Am și revenit, da, filmez. Dacă vreți să vă jucați cu mine, username-ul meu este Boss Codruț. Codruț Boss, stați să mă uit acum, că nu sunt exact singur. Da, Codruț Boss, nu Boss Codruț. Cu B mare, cu C mare și legat. Eu avem cumva cu cine să ne jucăm? Da, dar la unul dintre voi poate nu o să accept cererea de prieteni, că suntem cam foarte mulți prieteni. Și cred că deja am full, cred, nu sunt sigur. Da, ăștia pare că nu prea vor să se joace cu mine, deci... Și m-am decis să fac clipurile mai scurte de 4 minute 50. Și dacă vreți să vedeți continuarea la clipul următor, o să o postez mâine sau tot azi. Că Mobiza nu cred că îmi permite să fac clipul de 20 de minute sau de cât conține acest meci. Așa că deja e 12 minute cu meciul de Brawl Stars și cu cât mai am vorbit eu acum. În fine. Să nu uitați la 50 de abonați giveaway-uri. Și follow pe Instagram, că acolo o să fac extragerea. Sau pe YouTube. Sau fac acum live pe YouTube, what the fuck? Da, chiar ce ziceți să fac un clip, să fac acum live pe YouTube, că am și 24, am și 22 de abonați. Dar nu știu, acum în câteva secunde aveam 14 abonați, acum am 22 de abonați. Ai nebunit? Câți oameni s-au abonat oare și... greu cu matematică. Cred că 12, cred. Nu. În fine, nu contează. Cred că... 8, da, 8 oameni. Sunt bineveniți și ei aici, pe canalul meu de YouTube. Și acum o să-mi permit și o să fac live-uri când mă joc. Și de-abia aștept. Hai, mă pun puțin pauză și până intrăm în meci, ok? Ne-a băgat și în meci după o oră, ne-a băgat în meci. Wow! Oh my god, nu pot să cred! Mi-a picat asta care îmi dă cât gol vreau tot meciul ăsta, nu chiar că vreau să-mi dea automat gold. Și destul de bine. În fine... Deja 15 gold, what the fuck? Ok. Acum, dacă mă întrebați de ce nu joc Minecraft ăla original, dacă vreți să spun și de ce. Să spun de ce. Din cauza că nu prea știu cum să-mi bag Minecraft-ul ăla. Și mai bine să aștept să-mi cumpăr calculator, tot ce-mi trebuie. Și atunci o să-mi cumpăr Minecraft-ul ăla original, că acum eu l-am cu hack normal. Și atunci o să fac și eu live-uri mai multe, probabil. Și atunci putem să facem o mapă care să ne jucăm cu voi. Care pot să mă joc cu voi, da. Cu voi pot să mă joc. Cu voi. What the fuck, 15 gol din prima, nu pot să cred. 9 gol?
Da, am uitat că am primit chestia aia. În fine, nu mă criticați prost, că nu sunt prost. Decât 30%. What the fuck? Ah, da, what the fuck, ce prost. Unde-mi sabia? Uite, m-a speriat. Hai că nu sunt din mai gol dacă e. What the fuck? Easy, measle, lemon squeezy. Wap. Wap. Wap, wap, wap. În fine, eu o să fac pe partea aia, o să fac pe partea, ups, asta. Băi, prostule, am pus luna aia ca să-mi greșeală. Cream că nu mai fac. Hai, pune, retardule. Dacă ești cumva vreun abonat, scuze. Au, m-am mușcat buza că mănânc orbit. Nu. Mestec orbit. Cream că e cineva care stă la pândă. Și dacă vrei să ne jucăm Bedwars cumva cu mai mulți, gen prietenii mei, și să și vorbim gen modul că la ei normal. Dar după ce terminăm chestia asta cu corona lor cu tot. Oh my god, Green și-a mai opat. Bă, ați văzut câți Green au căzut? Doi. Doi proști. Așa, mă duc și eu acasă. Cine e dușmanul meu? Acum am observat că nu avem nimic pe pat, dar lasă că pun eu niște lemn dintre ăsta. 100%. Perfectus! Magmaticus! Așa. Nu. Prostule. Prostule, tu mi fură tine, prostule, banditule. Scuze-mă că când mă neredă. Sorry. N-am ce face și eu. Mă credeți, nu? Sper că mă credeți. Oops! That spargem. One infinity later. Sorry. Nu prea arăt bine cu engleza. Bă, mor! În fine, sorry. Iar, sorry. Sorry, Nab. Cum zice call? Sorry, Nab. Scuze, nu. Bă! Mă enervez. Pe lemnul ăsta, stupid. Stupid, bro, da, isn't Sorry. Big boxing poop. No. Oare mai ajunge 32? Oare? Ce pro... Bă, pe mine mă enervează unii. În loc să cumperi obsidian și cumperi sabie de diamond. Nu. Vreau să fac drumul din... Firai tu să fii.
Au. Am suflat corbit în față. Față. Nu-ți permit, norocitule. Au, what the fuck, mă bate cu sabia asta de iron sau de ce-o fi. Cred că avea de asta perlă dintre aia, cum se numește și aia. Băi, sunteți proști la căpățână sau la ce sunteți proști, că nu înțeleg. Dă-i torbului, că mă omoară, dă-i. What the fuck? Mă, nu pot să cred. Mă, nu pot să cred. What the hell, bro, ce n-ai bemat? Mi-am luat itemele la loc din greșeală. Mersi, boss. Cu cur de os. Dăm să asta că e bună. Deci bună, rău, bună. Scoza dacă mi-au de ăsta rec. Sau cum n-ai văzut, nu știe. Sunt prost. Știu cum mă fac singur prost. De ce sunt prost? Bă, ce tentație am avut că am căzut în void. Sau cum de spune. Să fac, cum ar fi să facă cineva un drum din obsidian? Cum ar fi? Bă! Aveam flame în mână, dar prost mai sunt. Nu pot să cred, iar m-ați bătut prostul ăsta de blu sau cum o chema, că mă enervează. Unde n-ai fugit? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Gen, fuck. Ce mă enervează, blu? Ăla-i dușmanul morții. Dușmanul morții. Dușmanul morții mele. Stai, mă, pe loc, că vreau să te ucid. Stai, că vreau să te ucid. Nu. L-am bătut. Sorry. Filmez cam de mult timp și nu-mi place. Nu-mi place. Lagul ăsta infernal de la telefon. Telefon. Ce rău îmi pare că m-a aruncat sabia aia de ce-o fie. Hai mai ia-te o dată că mă enervez. Ce nu am cumpărat o grămă de săbi. În fine, giveaway la săbi, check. Săbi giveaway, check. Sorry, Sourd. Pe scurtată română, scuze, sabie. Iar vine dușmanul morții miolă. Uite că de data asta și-o te omor pe tine. Uite, băiatule. Uite că îți dau eu o nație la funduleț. Uite. What the fuck? Cred că numai din ăștia am făcut eu itemele la loc, cred. Ce naibii. Ok, mi-e frică de blu, că sunt... Nu! Mi-a stricat drumul, norociți. Ce rău îmi pare de drum, bă? Chiar îmi pare rău. Atâția bani, atâta muncă pentru nimic. Pentru nimic? Oare și-am niște lână roșie? Da, am 2 bucăți care nu mi-ajung de mai nimic. Ce vrei, mă, să-mi tragi apă sau ce, că nu te înțeleg. Ce? Da, ok, trebuie să mă ocup eu neapărat de bază. Cât de astea am luat? 48. Oare mi-ajung 48? Nu! Helpus magmaticus. Sau cum se spune? Helpus. Nu, dai! What the fuck? Sorry, scuze. Mă enervez pe jocul ăsta stupid. Dai-mă una, dai că nu merezi, dai, du-te naibii de miști infernal. Du-te naibii de prost. Dă-ți-mă că-l prindeți voi, dai!
Au, dă-i lui ăsta, nu mie! În fine, da. Ce mai bine tot Blue, îl urăsc pe Blue. Cred că, da, 100% trebuie să le spar patrul Blue. Da, trebuie să ne-am neapărat o sabie de ăsta. Dar mă enervează Blue, par caută în baza noastră în primul rând, că naiba. Da, în fine, nu mai vorbesc. Ce bine că a căzut de penalul ăla de Blue în Void. Ce bine îmi pare, jur. Penalule! La bătaie cu tine, bă! Bă, da! Cum, bă? Dai, mă, doi retardule, doi că mă omor, doi fuhe cu mătii. Ia, ce proastă căcătău. Am zis, da, ce bază de căcătău. Dorothy! Dorothy, cel mai nașpa meci din viața mea, jur. Quack. Ce vrea, mă, ăla că îi dau o bombă cade în Void? Ce n-am să cade eu în Void, nu el. Regret că mă duc pe alău. Cred că n-am să regret în viața mea. Cum îi cheamă, mă, ăștia? Yellow. Mă duc pe Yellow. N-am să regret. Am să mă duc viață câtet. Sper. Oh, fac, nu mai. Pe Blue. Că am văzut că sunt cam pe bază. Dacă mi-au întâlnit, le dau pe bază. Sar Blue. Stă Blue în aer. Jur, sare. Face bum! Bum, face. Jur, bum! Bum! Vrei tu să fii de bum, că-ți dau una tea, naiba. Du-te tu la naiba, idiotule. Du-te, idiotule, la naiba. Da, nu vreau să mor. Știți că nu vreau să mor, nu? Știți, cred că știți. Și mor. Cred că mor. Oh, fuck. Măcar în Void. Oh, nu vine el pe noi. Oh, nu. Level de bed. Level de bed. 100% o să arate level de bed, jur. Du-te, mai de idiot împuțit. Unde ai zburat în Void? Tu crezi că îmi spargi la mine patul sau ce? Că nu te înțeleg. Că sparg eu fața. Du-te, idiotule, și ia de-astea de pe mijloc. Emeraldi. Unde ești? Du-te naiba, du-te naiba. Whoops. Hi, my baby. Ups, ați auzit zgomotul de Brawl Stars? Vreau să-mi iau ceva.
Pot să-i dau kick. Da, aștept să primesc niște cum se numesc? Cum se numesc astea? Niște gold. Un arc, să-mi iau un arc. Oh no, Iris never gives. Oh no, I said never get wow. So you remember. Așa, acum hai să continuăm episodul. Am dat puțin niște afichi. Băi, mea. Wow. Vreau să-i dau lui prostul ăla. Fuck! Geamul mărtii. Și afac. Ufuc. Mi-e frică să nu cad în vabil. Rău. Deci când o să vedeți vreodată ce mi s-a întâmplat. Instagram. Codruț. Da. În fine, nu contează. O să pun puțină pauză că trebuie să vorbesc. Ce m-am plictisit. Și cam lung tipul ăsta, deci... Ok, o să închid acest clip. Poate continui, poate nu continui.